Bă, nu știu ce noroc am eu cu curelele astea de distribuție care se rup, dar uite că săptămâna asta avem alta. Ultimul șurubel. Să vedem. Tu ce zici, colegul? S-a rupt sau a sărit? A sărit. Eu zic s-a rupt. Ups. Da. Cam așa nu ar trebui să iese o curea de distribuție. Aici începem demontarea. Dăm capacele de la colbutorii, admisie, absolut tot jos. Aici deșurubăm chiuloasa. După cum se vede, am desfăcut. Aici sunt îndoite, dar răzlovite absolut toate. Aici verificam jocul la ghidurile de pe evacuare, care ulterior au fost schimbate. Am pus absolut tot nou. Aici ar folosim siliconul expirat și începem montarea cu absolut toate garniturile noi. Am avut o mică problemă aici, dar o rezolvăm și pe asta. Și vă rog, nu vă speriați că acest gomot este normal.